Pentru că Motorola a reușit să mă impresioneze cât de cât cu modelul One Vision, am zis, bă, de ce nu? Hai să-i dau o șansă și să arunc o privire și la celelalte modele pe care le-a scos anul acesta. A trecut ceva vreme de când a ieșit pe piață Motorola G7 Power, sau mai bine spus toată seria G7, abia acum am șansa de a pune mâna pe ele. Acesta este cel mai puternic din punct de vedere al autonomiei din toată seria G9 și are o baterie de 5000 de mAh, așadar ar trebui să te țină undeva la 2 zile de folosire mixtă. De asemenea, în seria G7 există G7 Play, G7 normal și G7 Plus G7 Power. Deci sunt 4 telefoane. Din păcate nu le am pe celelalte la îndemână, îl am doar pe acesta, însă când vor veni sau când voi reuși să pun mâna pe ele, le voi face un review și vă voi lăsa să știți despre ele. Dar până atunci, hai să deschidem cutia lui G7 Power să vedem ce a făcut Motorola la începutul anului, pentru că, după cum am spus, nu am avut ocazia să pun mâna pe ele mai devreme. Dar înainte de toate, nu uita să te abonezi și să activezi notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. O cutie verde, o cutie cât se poate de vioaie, îmi place acest lucru. Hai să ne uităm rapid și pe specificații. Ecran HD Plus de 6,2 inch în diagonală, Turbo Power Charging, Fingerprint Reader, deja suntem la alt nivel. Snapdragon 632, cameră cu 12 megapixeli, cu focalizare rapidă, mai să fie, și cameră de selfie de 8 megapixeli, o baterie babană de 5000 de mAh, care spune că ar ține până pe la 60 de ore. Mă îndoiesc. 4 GB RAM cu 64 de GB spațiu de stocare intern și culoarea este Ceramic Black. Cam atât despre acest ambalaj. Hai să desfacem capacul și să ne uităm înăuntru. Așa am vrut eu. Avem telefonul Motorola cu o folie și exact aceleași detalii, doar că aici avem și Moto Experiences. Mai să fie. Bun, hai să dăm de aici telefonul jos. Drăguț că vine cu o husă și dacă vă întrebați de ce este plină de amprente, este pentru că l-am desfăcut înainte, bineînțeles, că n-aveam cum să-mi dau cu părerea așa una și două. Însă îi facem unboxing ca să vedeți și voi ce are înăuntrul cutia. Sincer, îmi place foarte mult prezentarea telefonului. Hello Moto, manual în limba română. Altceva, direct în limba română. Foarte drăguț. Ce mai avem aici? Cheița pentru sertar SIM. Încărcător Turbo Power, ca și cel de pe One Vision, însă One Vision este apărut după G7, așa că acela are încărcător ca ăsta, nu invers. Și în final cablul USB tip C de transfer date și alimentare. Și atât. Atât, fără căști. De ce n-are căști? Motorola, serios, chiar acum când îmi făceam speranțe, mi-ai dat aici feeling-ul acela de firmă serioasă care îți dă tot ce ai nevoie la un telefon. Acum, hai să-i mai dăm o dată folia aceasta jos, pe care am mai dat-o înainte, doar că am pus-o la loc. M-am gândit așa că ar trebui să o afișez, că e colorată. Să dăm și husa jos. Mi se pare foarte interesant că vine cu husa deja pusă, ceea ce nu știu dacă e un lucru bun sau rău, dar având în vedere că este husa deja pusă, are o oarecare protecție în plus la transport. Și este o husă destul de solidă, după cum puteți vedea, se dă destul de greu jos. Este o husă transparentă, un silicon care probabil se va îngălbeni în câteva luni. Însă găsim huse aftermarket, bine mersi. Telefonul arată bine la prima vedere, este solid, este greuț, o singură cameră pe spate cu blitz, senzorul de amprentă cu logo-ul Motorola și cam atât. Pe partea din dreapta avem butonul de power și cele două butoane de volum și butonul de power are o oarecare textură. Aici, în partea din stânga, avem sertarul, micro SD și două SIM-uri. Atât vreau. Este cea mai frumoasă
parte la un telefon dual SIM. În partea de sus avem mufa jack, avem și un jack, bravo, microfonul secundar, iar în partea de jos avem mufa de alimentare USB tip C, microfonul principal și... nu-mi spune. N-avem grilă, nicăieri n-avem nicio grilă pentru difuzor. Cel mai probabil sunetul se va auzi de aici, de sus. Și avem și un notch care ascunde senzorii, difuzorul pentru apeluri și aparent și difuzorul pentru muzică, difuzorul principal și camera de selfie. Iar aici, pe bărbia acestuia, avem Motorola, sigla Motorola. Îmi place că este curbat, are o curbură fină de jur împrejurul fiecărei muchii, nimic nu este ascuțit și e foarte confortabil de ținut în mână. Îmi place mult de tot acest lucru. Inclusiv partea din față, unde de obicei vine ecranul și începe brusc curbura. E bine, acesta are un fel de buffer aici, o ramă de plastic care se continuă cu rama telefonului. Sună un pic gol aici în partea de sus, însă este un telefon destul de echilibrat, foarte ușor de ținut în mână și îmi place că atunci când îl țin în poziția landscape sau portret, nu-mi intră niciun colț, nicio muchie în mână, pur și simplu zici că se mulează cu mâna ta. Foarte confortabil de ținut în mână. Acum, hai să îl pornim și să vedem de ce este în stare acest telefon. Aproape era să uit. Conform celor de pe GSM Arena, acest telefon este făcut din sticlă Gorilla Glass 3 pe față și restul carcasei este făcut din plastic. Telefonul cântărește undeva la 193 de grame și este cam greuț față de celelalte modele pe care le-am mai avut până acum, între 150 și 160. Acest model, cel care vine în Europa, este rezistent la apă, dar la picături și cam atât. Așadar nu-l scăpa în mare, în WC, în chiuvetă, în cadă și mai știu eu unde, nu-l folosi în baie pentru că aburii s-ar putea să-i facă destul de rău. Ecranul, deși este HD+, textul se vede destul de bine, este destul de luminos, nu neapărat după preferința mea și vreau să fie un pic mai luminos ca să fie vizibil în lumina directă a soarelui, însă în momentul în care citești ceva, nu te dor ochii, nu-ți obosesc ochii și îmi place acest lucru. De asemenea, fontul este destul de bine conturat, arată bine, nu vezi pixelii, așadar este un ecran HD+ destul de bun. Și dacă vrei să știi care este rezoluția, este de 1570 de pixeli pe 720, 6,2 inch în diagonală, 279 de ppi și un aspect de 19,5 pe 9. Avem ultima versiune de Android stabilă, chiar dacă pe Pixel am văzut că a apărut Android Q sau Android 10, așteptăm că și pe aceste telefoane să apară cât de curând. După cum am citit pe internet, câteva telefoane precum Xiaomi și-au actualizat versiunea de MIUI și versiunea de Android. În ceea ce privește experiența de utilizare, este comparabilă cu cea de pe One Vision sau orice alt telefon cu Android One. Aplicațiile se deschid destul de rapid, ai acea secundă de așteptare, însă după ce rămân încărcate în cache, le deschizi destul de repede și nu ai absolut nicio problemă. Bineînțeles, nu avem bloatware, avem o singură aplicație de la Moto, cea pe care am prezentat-o și pe Motorola One Vision, cu gesturi Motorola, Attentive Display, adică e un fel de Smart Stay de la Samsung de acum câțiva ani de zile. Cât timp te uiți la ecran, nu ți se închide luminozitatea, nu scade luminozitatea și nu intră nici acel timp de timeout. În ceea ce privește testele sintetice, hai să vedem cum s-a descurcat în Geekbench 5. De asemenea, țin să mai menționez și în acest clip că s-au schimbat câteva lucruri în acest test și testul pentru single core nu mai este cu mii, este cu sute acum. Așadar să nu vă faceți iluzia că telefonul acesta este foarte slab în comparație cu ceea ce ați văzut până acum. Țineți minte că sunt diferite versiunile de Geekbench. Acum avem Geekbench 5, înainte era Geekbench 4. Acestea fiind spuse, ne uităm în history. 269 de puncte pe single core și 1118 puncte pe multicore. Un rezultat modest din punctul meu de vedere, însă nu ai putea spune că se reflectă în mod direct în experiența de utilizare. Hai să vedem cum s-a descurcat și în Antutu.
Iar aici, dacă ar fi să mă iau după acest scor, este destul de slăbuț, cu mult sub Pixel 3a, dar și diferența de preț este considerabilă. 108.037 de puncte scorul general, iar aici aveți afișate și celelalte scoruri la celelalte categorii. Per total, în ceea ce privește experiența de utilizare, mie nu mi se pare rea, aplicațiile se deschid destul de rapid și în momentul în care vrei să le schimbi între ele, ai un oarecare delay, mai ales dacă le-ai curățat din aplicații recente. Hai să mergem mai departe la capitolul cameră. Avem 8 megapixel camera de selfie f2.2, cea de pe față, și bineînțeles 12 megapixel f2.0, cea de pe spate. În ceea ce privește performanța acestei camere, eu spun că este satisfăcătoare și Motorola chiar s-a ținut de cuvânt, adică face focusul destul de repede pentru un mid-ranger. Avem Google Lens, setări pentru HDR, care este dat pe auto și recomand la telefoanele Motorola să fie date pe auto pentru că în unele cazuri tinde să dea greș, însă când e dat pe auto nu prea ai nicio problemă. Aici avem butonul pentru auto și manual și în cazul în care îl dai pe manual ai opțiuni pentru ISO, timp de expunere, white balance și focus. O aplicație cât se poate de intuitiv de folosit, foarte generoasă din punct de vedere al opțiunilor. Nu avem night mode, însă cred că te descurci bine mersi cu un trepied și cu setările manuale. Așadar, mie mi se pare ok pentru genul acesta de telefon. Și știi care e partea interesantă? Când te joci pe telefonul acesta, nu îți acoperi difuzorul, pentru că nu este nici aici, nici aici, este aici. Așadar, oricum l-ai ține, sunetul rămâne clar. Așteptarea mea nu a fost îndeplinită, jocul s-a selectat automat pe low. Asta e, dăm got, dăm continue, dăm skip, tap ca nebunii pe aici. Hai că nu se mișcă chiar așa rău. Chiar nu e rău. E decent. Îmi place. Chiar dacă nu avem extraordinar de multe detalii, putem supraviețui cu acest telefon la capitolul gaming. E bine, ne apropiem și de finalul acestui videoclip. Mai rămâne să vorbim despre calitatea foto, care există, e cumva decentă atâta timp cât ai lumină. Pe partea cealaltă, în cazul în care ai un trepied și răbdare, poți să te joci cu modul manual și chiar vei reuși să scoți niște fotografii acceptabile. Dacă folosești și Lightroom sau Photoshop sau Snapseed pentru telefonul mobil sau pentru Android, chiar ai multe șanse să reușești să faci un cadru interesant. Ce îmi place foarte mult la acest telefon este că în continuare au aceste gesturi, doar că dacă vrei să aprinzi lanterna, nu te duce aproape de cineva, e foarte ciudat să faci asta în spatele cuiva. În fine, trecând peste. Ce nu-mi place la acest telefon? Ecranul. Puteau să pună un Full HD Plus și eram mult mai mulțumit. Și difuzorul. Lipsa unui difuzor dedicat rezultă în calitate foarte proastă, bas aproape inexistent și în momentul în care vrei să asculți la un volum mai mare, face clipping, distorsionează și nu recomand pentru cei care au nevoie de un telefon pentru partea de audio. În schimb, ai mufă jack, poți conecta boxe portabile, sistem audio, căști și așa mai departe. Însă, mai e o singură problemă. Telefonul acesta este destul de greu de recomandat. Singurii care ar putea să se bucure cu adevărat sunt cei care au nevoie de un telefon cu autonomie bună, dar care să nu arate ca un echipament de construcții. Și aici mă refer la telefoanele gen rugged, telefoanele gen CAT sau telefoanele care sunt foarte groase și au așa un aspect industrial. Acesta este finuț, foarte bine construit, are o autonomie decentă, însă are câteva capitole la care nu excelează atât de bine. Cam atât ar fi de spus de rău despre acest telefon, între ghilimele spus de rău, trag linie și spun că per total consider că este un telefon bun cu autonomie cât de cât decent, adică te ține liniștit 2 zile de utilizare mixtă. Asta înseamnă că poți să uiți pe YouTube, stai pe Facebook, vii acasă, te trezești a doua zi dimineață și ajungi cu el la birou și în continuare mai ai puțină baterie. Cam atât. Asta e punctul lui forte. Până data viitoare nu uita să verifici descrierea pentru linkuri utile și prețuri actualizate și totodată nu uita să-ți dai cu părerea despre acest telefon în secțiunea de comentarii de mai jos. Tu ți-ai luat un Motorola în 2019? Eu știu că da. Dacă ar repara chestiuțele astea micuțe.